Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la o filmare în 3 variante de răspuns. O să vă rog să vă gândiți la o întrebare. Știți regula, puteți alege un număr pentru voi, un număr pentru altă persoană, puteți să alegeți un număr pentru dragoste, un număr pentru bani și carieră. Fix cum simțiți, așa faceți. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra galbenă. O să vă rog să alegeți intuitiv. Dacă simțiți nevoia, puteți asculta toate cele 3 numerele. Este la fel de bine. Și acestea fiind spuse, eu voi începe cu cei care ați ales piatra roz. Să vedem ce mesaje aveți aici. Se pare că deja a început citirea. Văd foarte multă apăsare pentru unii dintre voi. Posibil să fiți într-o perioadă în care să aveți multe responsabilități pe cap. Sau pur și simplu să fie o perioadă aglomerată. O perioadă în care unii este posibil să simțiți o apăsare. Poate este o energie din trecut, în alte cazuri. Însă, sfatul aici este, în problema pe care o aveți, să încercați să vă puneți o ordine foarte bine stabilită în acțiunile pe care voi le faceți față de o persoană, față de o situație anume. De exemplu, dacă e vorba de o relație, aici încercați să nu lăsați energia din acea relație să vă ia mințile, da? Să vă influențeze în mod special starea de spirit. Încercați să nu dați multe mesaje sau încercați să nu vă gândiți în permanență, pentru că totuși 10 de bâte vorbește de un final, de un moment în care ați ajuns în sfârșit la capătul puterilor. Și să vedem mai departe. Exact, arcana majoră, moartea, care vine cu o eliberare. O eliberare dintr-o situație în care eu tare tind să cred aici că unii ați fost într-o situație limită, v-ați agățat de ceea ce ați putut, de o relație, de o situație, de un loc de muncă, aia a fost la momentul respectiv și acum uitați că simțiți totuși că e cazul să vă eliberați, vreți să tăiați frânghia. Și să știți că sunteți ajutați de către univers. Aici discutăm despre o transformare din omidă în fluture. Vă cresc aripi, vă luați zborul, vă eliberați. Dar discutăm despre un final natural, adică ceva începe să se transforme de la sine. În unele cazuri este posibil să fiți într-o trezire spirituală. Văd aici că parcă luați o decizie și anume, ori să vă luați pauză, să vă luați un concediu, poate să mergeți într-o vacanță. În alte cazuri văd aici ori o relație care este pusă pe pauză, ori este ca și cum, dacă până acum a fost o perioadă aglomerată, lucrurile încep să se transforme. Începeți să vă simțiți mult mai bine în propria piele, începeți să analizați o situație din mai multe puncte de vedere. Meditația, iarăși, v-ar ajuta foarte, foarte mult. Văd foarte multă speranță pe care voi o aveți și o poftă de viață absolut fantastică. În unele cazuri, dacă ați avut o perioadă în care ați lucrat foarte mult și vreți să vă luați o pauză sau trebuie să lucrați în continuare, în schimb, văd că parcă vreți să vă faceți timp pentru a vă bucura, pentru a vă simți bine, pentru a avea puțină grijă de starea voastră de spirit. La bază aveți 9 de bâte. Vă este puțin teamă de acest final, de această transformare care a venit sau care urmează să vină în viața voastră. Să mai extrag o carte pentru voi. 10 de monede. Aici în final văd foarte multă împlinire, foarte multă stabilitate.
Dacă este vorba de un loc de muncă, lucrurile pot merge încet și sigur și chiar puteți să aveți parte de foarte multă împlinire din punct de vedere material, vă văd respectați, vă văd bucuroși. Și mai aveți și un cavaler de monede, care iarăși vine cu multă stabilitate, este ceva care se mișcă încet și sigur. O ofertă serioasă, o relație serioasă, în alte cazuri. Totuși vreau să clarific puțin această arcană majoră, moartea, și a ieșit deja o carte și avem asul de monede. Un nou început, foarte frumos, chiar un nou început absolut fantastic, o nouă șansă care vi se oferă. Vreți să faceți schimbări la locul de muncă, în viața voastră personală, ceva ce ține de un loc, poate vreți să vă mutați, vreți să schimbați ceva, să mutați lucrurile prin casă, să vă schimbați casa, să vă schimbați modul în care arătați. Iar la bază avem eremitul, deci este ceva ce se produce ori sub influența unei persoane mai în vârstă decât voi sau o persoană cu o experiență de viață mai mare, dar în alte cazuri puteți să fiți și voi, și anume că stați și analizați lucrurile aici foarte bine și hotărâți să puneți punct. Dar eu simt aici că totul depinde de voi, cei care ați ales numărul 1. Adică totul depinde de atitudinea voastră și de modul de a acționa. Vreau să văd la ce vă gândiți voi aici. Un împărat vă pune pe gânduri. Poate fi o persoană cu autoritate din viața voastră, în unele cazuri. În alte cazuri, poate e ceva ce ține de o avansare de la locul de muncă. Niște reguli pe care le impuneți. Deveniți mai stabili, mai siguri pe voi. Unii e posibil să vă dați seama de faptul că cineva v-a cam mințit, cineva v-a cam supărat, v-a cam trădat și e cazul să luați o decizie, să luați atitudine. Este foarte important aici ca voi să luați volanul în mână, cum s-ar spune. Da? Au mai ieșit niște cărți. Aveți 7 de spade, deci cineva își urmărește aici propriul interes. În unele cazuri, e bine să fiți atenți la o rivală, da? Care poate apărea. Și asta înseamnă la locul de muncă, o persoană care nu vă place vouă. Însă, văd aici că totuși sunteți foarte bucuroși, iar dacă așteptați o sumă de bani, un împrumut, dacă vreți să vă cumpărați ceva, iarăși, aici pot fi lucruri extrem de pozitive. Ceva vă provoacă în egală măsură. Parcă aveți de împărțit ceva, niște bani, aveți de cumpărat ceva important, iarăși. Iar la bază avem turnul, care vine cu o răsturnare de situații, cu ceva care se dărâmă, ceva ce a fost construit până la un anumit nivel, a stat acolo, s-a învechit, nu mai este valabil, nu mai este viabil, mai bine spus, și atunci trebuie dărâmat. Și aveți asul de bâte. Posibil că o pasiune sau un curaj aparte de care voi dați dovadă să vă ajute să vă eliberați din această situație. Bun, haideți să vedem zodiile implicate și avem așa. Zodia Scorpion, Leu, Berbec, Săgetător, Taur, Fecioară, Capricorn, și cam atât. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, puteți să apăsați și butonul de mulțumire dacă voi așa simțiți.
Iar pentru cei care doriți să mă ajutați în extinderea acestui proiect, în creșterea sa, puteți să împărtășiți un videoclip drag vouă cu un prieten. Puteți să dați un videoclip unui prieten și așa mă ajutați și pe mine și ajutați și persoana respectivă că poate are nevoie de o ghidare din partea Universului. Haideți să vedem mai departe. Puteți să mai vizionați un număr dacă simțiți nevoia sau o altă citire de pe canal. Mergem mai departe cu cei care ați ales piatra verde. Bine ați venit! Haideți să vedem ce mesaje avem pentru voi. Doi regi. Regele de monede, regele de spade. Două instituții importante pentru voi sau două persoane foarte importante. Pot fi bărbați sau, în alte cazuri, pot fi persoane mai rigide, persoane mai masculine. Regele de spade este o persoană foarte rece, detașată, care își face planuri foarte bine puse la punct și care poate fi un inamic veritabil în caz de o problemă. Este o persoană mai singură din fire, mai dificilă. Iar regele de monede este o persoană care este sigură pe ea, stă foarte bine din punct de vedere financiar sau cel puțin este dispusă să lucreze pentru a obține anumite merite. Și împreună, eu tare m-aș gândi că unii dintre voi vă faceți niște planuri pentru o problemă profesională. Vreți să rezolvați ceva. Pe alții vă văd într-un punct destul de înalt. Este ca și cum aveți maturitatea necesară din punct de vedere mental, din punct de vedere material, deci fizic, dar totuși văd și un blocaj aici, o lipsă de comunicare. Ori trebuie să alegeți voi ceva între două locuri de muncă, două situații, două persoane și nu prea știți ce să faceți. Și parcă tot ați stat aici și ați fost blocați și acum uitați că vine furtuna și vreți să vă eliberați. Vreți să spuneți lucrurilor pe nume. Văd aici că familia are un rol important pentru voi în această perioadă sau în acest context. În unele cazuri. În alte cazuri este vorba de tot felul de mesaje, cuvinte de laudă, de apreciere, cuvinte frumoase pe care le primiți din partea unui grup de oameni sau din partea familiei, dar e ceva ce ține de o moștenire în unele cazuri și de un copil sau de o persoană mai tânără. Ia să vedem mai departe. Au mai sărit două cărți și aici vă văd foarte plin de viață și, nu știu, văd o persoană care are mult curaj și care dorește să se arunce așa cu capul înainte, să acționeze într-un mod diferit. Însă, iarăși, ceva se întâmplă foarte rapid aici la voi. Parcă un grup de oameni, persoanele de la locul de muncă, familia, securitatea voastră financiară, iarăși vă oferă foarte multă încredere. Iar pentru alții să știți că ați putea să puneți în practică o anumită pasiune pe care o aveți. Dacă e vorba de o relație, aici văd că vor fi niște discuții sau au fost destul de mature, destul de sigure, care ajută să, nu știu, ori să închege relația mai tare în alte cazuri, ori în alte cazuri chiar putem să discutăm de o mutare împreună sau de a întemeia o familie. Ultima carte din acest tarot este pajul de bâte, care vine iarăși cu multă pasiune, mult entuziasm. Unii e ca și cum întineriți, în general în viață, în modul de a vă comporta, sau aveți legătură cu persoane care acționează într-un mod mai pueril, mai adolescentin. O activitate nouă aici pe care o faceți, ori împreună cu cineva, ori e vorba de o întâlnire cu multă pasiune.
ceva ce vă place vouă și începeți să acționați, începeți să puneți în practică, iar energia generală este 3-ul de cupe, nu știu, mergeți undeva, petreceți, acționați, ceva faceți voi aici și e foarte, foarte interesant. O bucurie, iarăși, pe care o puteți avea în acest context. Parcă ați stabilit ceva cu cineva. Ia uitați, e vorba de un succes, de un drum pe care voi vreți să mergeți. Poate fi un drum fizic, primiți o veste bună, o bucurie de la distanță, dar în alte cazuri să știți că putem discuta aici de faptul că în sfârșit găsiți soluția, în sfârșit mergeți pe drumul vostru. Dar aici se cere foarte mult să vă împărțiți într-un mod egal între două situații, două locuri de muncă, două lucruri diferite, iarăși. Haideți să clarificăm puțin lucrurile. Vreau să vedem ce e cu acești doi regi aici, totuși, pentru voi. Este ceva ce ați stabilit voi pentru un termen lung și foarte lung, sau sunt niște vești pe care le așteptați de la distanță, din străinătate, de pe internet. Apoi iarăși a ieșit regele de monede. Deci poate e ceva ce ține de planul vostru financiar sau un bărbat care este sigur pe el, înrădăcinat în propriile convingeri și care are de discutat ceva care ține de niște planuri pe un termen mai lung, de o călătorie îndepărtată și de un blocaj în care, iarăși, cineva se află. Am mai ieșit aici pajul de cupe și iarăși se repetă mesajul. Deci voi aveți o susținere mare aici, ori din partea familiei, din partea unui grup de oameni, pot fi prieteni, pot fi vecini, pot fi colegi de la locul de muncă și în special printr-o persoană mai tânără sau un copil. Apoi aveți cavalerul de spade, deci ceva neașteptat aici se întâmplă. O reacție la care nici măcar nu vă gândiți din partea unei persoane apropiate vouă. Și 3-ul de bâte vine cu o primă victorie, deci lucrurile se deblochează printr-un grup de oameni și printr-o reacție total neașteptată a unei persoane apropiate vouă. Poate e vorba de persoana la care voi vă gândiți în unele cazuri. Iar la bază avem 9 de monede. Deci aici dacă ați întrebat ceva ce ține de locul de muncă sau de zona profesională, răspunsul este pozitiv. Reușiți. Dacă e vorba de o relație, aici parcă, nu știu, se produc anumite evenimente, faceți anumite gesturi, unul față de celălalt. Sunteți prinși împreună cu un proiect care ține de creativitate, de entuziasm, de bucurie, de activități fizice și care v-ar putea uni foarte, foarte mult și ar putea închega relații. Haideți să vedem zodiile implicate și avem așa, în primul rând, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, zodii de foc, Leu, Săgetător, Berbec și zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Posibil și zodii de apă, dar mai puțin, adică Rac, Scorpion, Pești. Bun, dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar dacă vreți să mă ajutați în acest proiect, vă invit cu drag să distribuiți un videoclip care vă place vouă unui prieten, iar pentru cei care simțiți, puteți să apăsați butonul de mulțumire. Mergem mai departe. Cu cei care ați ales piatra galbenă, dragii mei, haideți să vedem pentru voi ce mesaje sunt. A început citirea cu 5-ul de monede. Poate fi o perioadă în care ori sunteți mai singuri din fire, poate fi o perioadă în care aveți o problemă de sănătate sau aveți legătură cu tot ce ține de
persoane cu probleme de sănătate sau persoane care au probleme financiare, iarăși cinciul de monede mai înseamnă și o problemă financiară, sau persoane care au această traumă de abandon în alte cazuri. Și aveți o regină de cupe. Ori voi vreți să ajutați o astfel de persoană, ori în alte cazuri este posibil să treceți printr-o perioadă în care aveți o sensibilitate specială și chiar vă simțiți lăsați deoparte dintr-un anumit punct de vedere. În alte cazuri, pur și simplu sunteți într-o etapă în care vă concentrați foarte mult pe tot ce înseamnă spirit, pe tot ce înseamnă meditație, pe tot ce înseamnă rugăciune. Sunteți foarte detașați de planul fizic, iarăși. Și asta e bine, pe de-o parte. Dar dacă vă simțiți, eu știu, aveți o problemă de sănătate sau o problemă financiară, chiar v-ar fi foarte bine să vă detașați puțin, să vă luminați spiritul, mintea și apoi să mergeți mai departe, să găsiți soluția potrivită. Haideți să vedem. S-au întors mai multe cărți. Aveți regele de spade, poate un inamic sau o persoană mai rece, mai dificilă, care poate purta uniformă, poate lucra la stat. Apoi, următoarea carte este asul de bâte care s-a întors din pachet, ceea ce reprezintă un nou început plin cu pasiune, plin cu voie bună, un curaj fantastic, un nou mod de a acționa, un nou mod de a spune lucrurilor pe nume, dragilor. Marele preot, care vine cu multă înțelepciune. Vedeți că este o persoană în jurul vostru care v-ar putea ghida și care v-ar putea orienta foarte mult în ceea ce faceți. O persoană foarte respectată, o persoană care are o cunoaștere înaltă, adică ori are niște studii înalte, dar și practică, da, ceea ce cunoaște, nu e doar la nivel teoretic. Regele de bâte și cu împărăteasa. Wow! Voi aici, mai ales pentru cei singuri, să știți că aveți ocazia să cunoașteți o persoană nouă, așa mi se transmite, care să vă ajute să vă eliberați dintr-o relație toxică în care sunteți. Dacă știți că relația nu mai funcționează, dar în cazurile în care relația este foarte bună, foarte frumoasă, aici se întâmplă ceva care vă unește foarte mult. Poate fi ceva ce ține de a negocia. Sau o persoană care știe foarte bine să-și urmărească interesul, știe bine să-și impună punctul de vedere. Puteți să faceți o activitate din aceasta mai ieșită din comun, care ține de curaj, care ține de a acționa într-un mod diferit și care vă poate închega relația. La bază aveți împărăteasa, care vine cu multă stabilitate, vine cu multă pasiune în egală măsură, cu multă dorință de a sta în natură sau de a avea conexiune puternică, da, cu tot ce înseamnă energii feminine, casă, familie, de a îngriji pe ceilalți, de a-i ajuta. Iar dacă sunteți femeie, vă văd foarte, foarte stabilă din acest punct de vedere. O să mai cer o carte pentru voi. Nouă de monede. Am mai ieșit la un număr, cred că la numărul 2, dacă nu mă înșel, nu mai știu. 9 de monede. Multă independență aici, văd, și multă siguranță pe voi. Poate vreți să vă cumpărați ceva special sau poate primiți în dar ceva special. Începeți să vă îngrijiți mai mult de propria persoană. 9 de monede vorbește și de o siguranță foarte mare, chiar din punct de vedere material, să știți. Iar dacă este vorba de o relație, aici lucrurile văd că vor merge într-o direcție foarte pozitivă și chiar puteți începe împreună cu această persoană o activitate. Iar pentru cei singuri, să știți că această persoană nouă are o situație financiară bună,
Pe de-o parte, pe de altă parte aveți ocazia să o cunoașteți sau să îl cunoașteți chiar la locul de muncă. 6 de cupe. Aici văd un suflet pereche. Și e ceva ce vă doriți voi de mult timp. Haideți să vedem mai departe. Vreau să clarific puțin acest 5 de monede. Da, această supărare, această problemă, să știți că poate avea legătură cu o persoană mai tânără sau poate avea legătură cu sensibilitatea voastră. Mi se transmite iarăși aici că unii este ca și cum nu vă simțiți suficient apreciați, nu vă simțiți suficient iubiți, pentru că văd că aveți aici un rege de spade care tot stă în spatele vostru și nu vă lasă în pace. În alte cazuri, chiar rațiunea voastră e excesivă, da? V-ar putea da peste cap, v-ar putea face să nu vedeți lucrurile așa cum trebuie. Haideți să clarificăm puțin și acest 10 de spade, dar înainte de asta, ia uitați, aveți 5-ul de bâte, 2 de monede, deci aici e vorba de o luptă interioară sau exterioară, este o perioadă agitată. Ia să vedem. Cap, regele de spade. Valetul de spade. Știu, e o persoană, sau sunt persoane care sunt cu ochii pe voi în continuu. Vor să știe ceea ce faceți. Poate și voi sunteți curioși și vreți să știți mai multe lucruri despre o persoană în alte cazuri. Dar ia uitați aici că totuși e vorba de un turn, adică de o răsturnare de situație. Ceva se schimbă, ceva se dărâmă, ceva se schimbă la 180 de grade pentru voi. Și începe ceva nou, da? După acest turn. Poate erați voi curioși în privința unei situații și ați cerut părerea cuiva și gata, va clarifica situația. Ia uitați. Asul de bâte vine cu 10 de cupe, adică cu o bucurie enormă. Ceva benefic pentru familia voastră, pentru casa voastră. Ceva absolut fantastic, văd aici. Și o eliberare dintr-un blocaj. Văd o întâlnire frumoasă, în unele cazuri, alții e ca și cum sunteți aici foarte mult puși pe gânduri de către o persoană sau cineva pune ochii pe voi și vrea să vă propune ceva anume, un proiect, o avansare, un alt loc de muncă, un job suplimentar în alte cazuri, adică se întâmplă ceva, iar pentru cei care tot vă căutați așa o pasiune pe care să o puneți în practică, acum aveți ocazia și a ieșit și arcana majoră, soarele, foarte frumos, foarte pozitiv. Deci aveți ocazia, acum mai mult ca niciodată, să faceți lumină într-o problemă. Soarele vorbește despre succes, despre o bucurie mare, care, da, poate veni în cadrul acestui nou început, pentru cei mai mulți dintre voi. Și repet, dacă e vorba de o afacere sau de a negocia ceva, pentru cei care vă căutați un loc de muncă, iarăși puteți să găsiți, dar e undeva, nu știu, ori pe zona vânzărilor, ori e ceva ce ține și de a merge fizic sau de a face mișcare fizică, deci nu văd neapărat să stați într-un loc și să lucrați de acolo. Puteți să găsiți iarăși ceva aici voi pe zona aceasta de strategii, tot ce ține de a face strategii pentru ceilalți, strategii de marketing, poftim. Bun, și aveți și 2-ul de cupe, deci dragilor, repet, dacă e vorba de o relație, tot înainte, dar în alte cazuri văd aici un nou început absolut fantastic. Absolut fantastic. Poate împreună cu cineva. Să știți că oricum o să fie mult de muncă sau o să fie o apăsare din partea familiei, din partea unui grup de oameni, dar oricum ar fi, e cu succes pentru voi, e cu mulțumire, e cu împlinire. În sfârșit vă lăsați văzuți de către ceilalți, în sfârșit acționați. Haideți să vedem zodiile implicate și aici avem așa. Zodia Leu, Taur, Fecioară, Capricorn, Săgetător, Berbec, Gemeni, Balanță, Vărsător și puteți să aveți de-a face și cu Rac, Scorpion, Pești. Dar aceste zodii de apă pot fi ușor mai sensibile, în acest caz mă refer, și pot fi persoane mai copilăroase sau
pot ține de persoane vechi, deci persoane pe care voi le știți de mult timp. Bun, dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Iar pentru cei care vreți să mă ajutați în acest proiect, puteți să distribuiți un videoclip către un prieten sau pe un site de socializare. Fix cum simțiți, așa faceți. Iar pentru cei care doriți să apăsați butonul de mulțumire, cu mare drag primesc și aceste mulțumiri din partea voastră. Dragilor, acestea au fost citirile pentru toată lumea. Sper că v-au plăcut. Mă bucur foarte mult că ne-am revăzut. Știu că mi-ați scris mulți că vreți să mai fac astfel de filmări. O să vă mai surprind cât de des pot, o să încerc. Și acestea fiind spuse, dragii mei, vă mulțumesc încă o dată tuturor, vă doresc o zi sau o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri sau să ne revedem cu bine, știu eu, și pe canalul Tarot Soare și Lună, acolo unde aveți mesaje zilnice pentru zodia voastră. Vedeți acolo în fiecare zi care sunt energiile, ce s-ar putea întâmpla. Și aveți acolo și citiri pentru fiecare săptămână. Deci dacă vreți, vă aștept cu drag și pe celălalt canal. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată oriunde v-ați afla.